Personalități din România, oameni care pot fi considerați ei înșiși mărci, au ales cele mai mari branduri de pe piața românească. Andrei Pleșu, Tudor Giurgiu, Anca Harasim, Radu Georgescu, Mihai Stănescu sau Dan Chișu au fost provocați să delibereze, să selecteze premianții. Evenimentul a coincis cu premieri similare în toată lumea. Au apreciat puterea cu care s-a construit și menținut marca, calitatea serviciilor, recunoașterea publicului consumator și tradiția. După acest din urmă criteriu am ales și noi două mărci recognoscibile, Algo Calmin și TVR. Sunt instituții care n-au putut rezista atâta vreme, fie ele instituții de stat, cum a fost televiziunea română, sau publice, servicii publice, cum a devenit acum. Să spunem că una dintre marile calități ale TVR-ului la această competiție a fost rezistența. Este unul dintre cele mai cunoscute produse românești, folosit de zeci de ani, care și-a câștigat încrederea și încrederea în eficiența sa, în ani de zile de utilizare, în care consumatorii și farmaciștii au fost mulțumiți și s-au simțit mult mai bine. E cel mai ușor să arăți cu degetul pe cineva pe care îl cunoști și despre care ai păreri. E ca la fotbal, tuturor ni se pare că ne pricepem. Când ai mingea la picior e puțin mai complicat. Putem avea păreri despre lucruri care ne sunt foarte familiare și TVR-ul, vrem sau nu, prima televiziune din viața noastră, face parte din familie, putem să-l și bârfim. Este construit în primul rând de cei care îl apreciază și care îl folosesc. Și de public și de încrederea publicului. Eu sper că singurul brand important pe care am ajuns să mi-l asum și să-l respect e acela de mamă și sper să nu se întâmple vreodată altceva, pentru că începe cu P cuvântul care definește forma la care noi ajungem. Paranoia se numește, dacă ne închipuim că noi, persoane trecători prin lumea asta, putem lăsa un semn important. Vorbesc, bineînțeles, de cei care nu sunt artiști, pentru că pentru ei respectul meu total mă face să cred că și într-o secundă genială pot lăsa un semn care devine unul din cele mai importante branduri pe care le are națiunea. Uitați-vă la Brâncuș!